Diabetul insipid. Fără a intra în prea multe detalii, vă voi spune tot ce aveți nevoie să știți. Când vorbim despre diabetul insipid, vorbim despre următorul principiu. Sângele nostru din artera aortă merge către rinichi pentru a fi filtrat. Excipienții din sânge care sunt în plus sau toxici vor fi eliminați prin urină. Ca să fie un filtru eficient, rinichii primesc foarte mult sânge pe zi. Ei formează aproximativ 180 de litri în medie de urină primară. Cantitatea de sânge a unui om este cam 8% din greutatea sa corporală. Dacă am avea 100 de kilograme, 8 litri de sânge avem în noi. Vă puteți da seama că 180 de litri de urină primară este o cantitate foarte mare. Ea este atent filtrată și resorbită prin diverse mecanisme și procese. Aceste procese sunt gradientul osmotic, explic imediat, hormonul antidiuretic și funcția sa contribuie la al doilea proces și hormonul numit aldosteron, care efectuează cel de-al treilea mecanism. Noi ne vom concentra pe cel de-al doilea. Ca să înțelegem gradientul osmotic, totuși să nu lăsăm în aer. Vă dați seama că diversi compuși care sunt necesari corpului trec totuși prin acest filtru, prin glomerul, prin membrana glomerulocapilară. O să vorbim la sistemul excretor despre acest proces mai în detaliu. Ei bine, aceste componente utile trebuie să fie resorbite. Altfel, corpul nostru va pierde foarte multe chestii folositoare. Odată cu această recaptare, cu această resorpție de elemente utile, apa va fi trasă prin gradient osmotic. Avem un video despre gradientul osmotic. Așadar, 80% din urina primară este resorbită prin gradient osmotic. 15% este, ei bine, resorbită cu ajutorul ADH-ului. Am văzut că funcția ADH-ului este resorpția apei la nivelul tubului contor distal și tubului colector. Dacă nu avem destul ADH, vă dați seama că nu va fi cine să îndeplinească această funcție. Așadar, până în 15% din urina primară va fi pierdută. Estimările eliminării de urină în cadrul diabetului insipid sunt undeva la 20-25 de litri pe zi. Variază foarte mult în funcție de cât de grav este, dar să țineți minte această valoare din carte. Manifestările vor fi poliuria, adică pacientul sau persoana care suferă de diabet insipid va urina excesiv. Poliurie. Ca și consecința poliuriei, ce va face? Dacă elimini 20-25 de litri de apă pe zi, tu ai doar câțiva litri de sânge, 4, 5, 6, 7, 8. El va consuma multă apă. Va prezenta polidipsie, adică băut mult. Acestea sunt manifestările principale și de interes ale diabetului insipid pe care trebuie să le știți. Puteți să primiți atât la eseu, cât și la alcătuirea propozițiilor pe baza a 2 termeni. Așadar, poliurie și polidipsie.